vorbitorul nostru să înceapă, aș vrea să vă las posibilitatea ca la finalul seminarului, dacă doriți să aveți vreo întrebare sau vreun comentariu, în partea de chat a aplicației de Zoom, veți avea un număr de telefon în care puteți să trimiteți întrebări anonime sau, dacă vă este mult mai ușor, puteți să treceți direct întrebarea aici. O să vă mai readuc aminte de această posibilitate și, înainte de toate, vreau să-i mulțumesc lui Betuel că este împreună cu noi și iată că tocmai de la Sibiu este conectat împreună cu noi și poate să ne aducă ceva fain pentru astăzi. Betuel, mulțumim că ești cu noi și, înainte de toate, te rugăm să spui câteva cuvinte despre tine. Ok, mersi tare mult, Andrei, și staffului de la OSCEB pentru invitația făcută. Sunt chiar entuziasmat să pot participa la întâlnirea asta și, cum vorbeam adineauri, vezi, perioada asta are limitările și provocările ei, dar totodată vine și cu oportunități la pachet. Așa că avem ocazia cel puțin eu am ocazia să fiu împreună cu voi. Numele meu e Betuel Vararu. Sunt din Sibiu, locuiesc aici, sunt căsătorit și avem împreună cu soția 3 copii, 6 ani, 4 ani, 2 ani. Perioada asta este destul de gălăgioasă de când stăm mai mult în casă. Sunt pastor. Am început în urmă cu un an de zile plantarea unei biserici urbane și plantarea acestei biserici a fost menită în mod special pentru generația actuală, care în general devine tot mai reticentă la ideea de religie, la ideea de Dumnezeu și încercăm prin toate modalitățile să avem discuții bune, folositoare și da, suntem foarte entuziasmați de ceea ce facem. Am fost 4 ani în București, da, cu mulți ani în urmă. Da, am terminat seminarul teologic la București. Ce să vă mai spun? Mă bucur tare mult să fiu împreună cu voi. Da, mulțumim, Betuel. Păi atunci ai microfonul. Ok. Deci în seara asta aș vrea să vorbim despre anxietate, o temă care ne-a acaparat atenția în ultima perioadă de timp și cu siguranță anxietatea și panica, teama sunt experiențe universale. Nu este prima dată când probabil că ai experimentat îngrijorare sau anxietate, dar în mod deosebit de când cu pandemia aceasta de COVID-19 lucrurile iau amploare. Și pe lângă pandemia de coronavirus, se zice că există o pandemie de panică, de frică intensă, de necunoscut. Și adevărul e că pe măsură ce trec zilele, statisticile care altădată erau mai îndepărtate devin și impersonale, devin tot mai apropiate și se transformă în drame personale. Și îngrijorarea, în mod special, are de-a face cu faptul că există o frică de necunoscut. Virusul ăsta, de exemplu, provoacă panică tocmai pentru că e necunoscut. Tocmai că nu știm de unde să-l apucăm, nu putem să îl controlăm. Ne este teamă pentru viața noastră, pentru sănătatea noastră, pentru cei dragi ai noștri. Nu știm ce se va întâmpla din punct de vedere economic. Nu știm dacă ne vom putea păstra locul de muncă sau
cât timp îl vom mai putea păstra. Și adevărul că anxietatea e ceva prezent, mai ales în perioada aceasta. Și sunt multe motive pentru care ne îngrijorăm. În seara aceasta aș vrea să ne gândim puțin la subiectul acesta și să vedem ce este până la urmă anxietatea, cum funcționează ea și care ar fi soluția în vremuri ca acestea. Și în seara aceasta o să mă folosesc de un text din Evanghelii, din Noul Testament, și cred că este un text foarte cunoscut, cel puțin pentru cei care obișnuiesc să citească Biblia. Și textul acesta se găsește în Matei 7, începând cu 25. Și în textul acesta Iisus ne poruncește să nu ne îngrijorăm de 3 ori de-a lungul textului. Și el dă aici niște exemple cu păsările care, deși nu trudesc, nu seceră, nu adună hambare, cu toate astea cineva le îngrijește. De asemenea, un alt exemplu e cu crinii de pe câmp, care din nou nu performează și cu toate astea cineva are grijă de îmbrăcămintea lor. O imagine metaforică frumoasă. Și concluzia pe care o trage Iisus este: dacă astfel îngrijește Dumnezeu de păsări, de florile de pe câmp, oare nu cu mult mai mult îngrijește El de noi? Dar primul lucru pe care aș vrea să-l subliniez înainte de a ne uita la aceste îngrijorări e faptul că Iisus ne poruncește să nu fim anxioși. Și prima întrebare e: păi bine, dar oare vrea cineva să se îngrijoreze? Adică cui îi place să se îngrijoreze? Nu ne trezim dimineața să ne gândim: măi, astăzi îmi propun să fiu anxios, să mă tem, să fiu panicat. În niciun caz. Și odată ce suntem anxioși, oare putem să ne oprim așa din anxietate doar când ni se poruncește? Mi se pare ridicol la prima vedere, pentru că nu prea avem control asupra panicii. Nu? Sunt atacuri de panică a unor tot mai mulți experimentează atacuri de panică, merg la spital și nici măcar nu știu că au avut parte de un atac de panică și doctorii îi spun: măi, stres, nivel înalt de stres. Eu stresat. Poate că nici nu-mi dau seama cât de mult stres și cât de subtilă este starea asta în care mă găsesc. Vreau să vă întreb, ați încercat vreodată să încurajați o persoană depresivă și să-i spuneți pur și simplu: hai, fii și tu veselă, nu-ți mai fie frică, da? Nu mai fi tristă, râzi puțin. A funcționat? Mă tem că nu. Lucrurile nu merg așa de simplu. Am vrea să spunem: mai ok, cu toată nebunia asta ce se întâmplă în vremurile noastre, pur și simplu să apăsăm întrerupătorul și să spunem: vrem să fim liniștiți, nu vrem să fim anxioși. E bine, evident că nu se întâmplă așa. Dar tocmai de asta am citit, de fapt, am survolat textul, că nu l-am citit, din Evanghelie. Iisus nu face asta. Iisus nu ne spune doar să nu ne îngrijorăm și atât.
da? Așteptând să se rezolve situația, ci mai degrabă textul ăsta ne ajută să înțelegem ce se găsește în spatele îngrijorării, ce se întâmplă în mintea noastră, în inima noastră, sunt efectele pe care le experimentăm. Și cred că e o bună modalitate de a reflecta puțin la ce este îngrijorarea și după aceea cum funcționează ea și dacă există soluții pe care le propunem. Așadar, îngrijorarea e mai greu de definit, mai ușor de descris. E o stare de neliniște sufletească, teamă, frământare, agitație. Una din problemele societății moderne este o preocupare temătoare cu privire la un pericol perceput. Da? Ni se pare că există un pericol care ne amenință în general viața sau confortul sau planurile. Uneori, anxietatea poate să nu se concentreze asupra unui pericol specific și mulți experimentează o anxietate generalizată. Nu își dau seama exact pe ce să pună mâna. Să spună, băi, uite, de asta mă tem. Pur și simplu au senzația asta de teamă continuă. Ai sentimentul că ceva se va întâmpla rău, nu știi exact ce. Și nu știi pe ce să pui mâna, nu e nimic rațional, dar ești într-o continuă expectanță. Și da, asta e partea psihologică a anxietății, doar că există și o parte fizică și există o legătură în ceea ce experimentăm din punct de vedere psihologic și ceea ce se întâmplă cu trupul nostru, pentru că se influențează reciproc. Îngrijorarea sau anxietatea este somatizată în general. Corpul nostru intră în alertă atunci când suntem anxioși, ceea ce se numește stres. Avem un sistem nervos care se declanșează atunci când există anxietate, adrenalina e pompată, ne pregătim de luptă. Corpul nostru are un sistem de defensivă, de alertă în fața unui pericol perceput. Acum, problema devine serioasă când trupul este într-o continuă alertă și nu se mai decuplează. Problema nu e că se întâmplă asta, ci problema e când corpul nostru tot timpul este în starea aceasta de alertă, gata să se lupte cu tot felul de probleme. Și dacă avem probleme de sănătate, probleme financiare, probleme la locul de muncă, probleme în familie, se instalează un stres continuu în trupul nostru. Și în cele din urmă ne conduce la epuizare. Dar, până la urmă, care este esența îngrijorării? De ce se întâmplă îngrijorarea? Iisus spune un lucru interesant în versetul 34. Nu vă îngrijorați, deci, de ziua de mâine, că ziua de mâine se va îngrijora de ea însăși. Îngrijorarea are de a face cu potențialul a ceea ce se poate întâmpla. Nimeni nu se îngrijorează cu privire la ziua de ieri. Dar viitorul pare incert și există, de fapt, ne teamă de ceea ce nu putem controla. Dacă ar fi să o punem așa simplu, esența îngrijorării este dorința de a controla ceea ce nu putem controla. De asta ne îngrijorăm. Da? Și cred că posibil să rezonați cu aspectul ăsta. Vrem să controlăm ceva ce ne scapă, ne alunecă. Și pe măsură, interesant, e un paradox, pe măsură ce încercăm tot mai mult să controlăm acele lucruri, anxietatea sporește. Cum funcționează îngrijorarea? E bine, pe măsură ce, da, vrem să fim în control
ea sporește și, până la urmă, problema fundamentală e că e dorința asta de a fi în controlul situației. Nu ne place deloc ideea de vulnerabilitate, de dependență. Tânjim, există o luptă după putere, oamenii experimentează asta, da? Există dorință după control, să ne asigurăm propășirea, viața. Iisus aici ne spune interesant că nu ar trebui să ne îngrijorăm pentru viața noastră sau, altfel spus, pentru susținerea existenței noastre. Și cred că noi toți am zice, da, ce e rău cu asta? Că dacă nu sunt eu responsabil de susținerea vieții, cine ar putea să fie responsabil pe treaba asta? Și cu toate astea, el ne spune că noi, oricât de mult ne-am îngrijora, și asta e interesant, nu am putea să ne prelungim viața. Nu am putea să ne prelungim viața. Deci, oricât de mult ne-am stresa, în cele din urmă nu suntem în controlul vieții noastre. Asta ne spune Iisus. Acum, evident că perspectivele pot fi diferite. Tocmai asta e problema, că în general noi tindem să credem că suntem în controlul vieții noastre, că putem, dacă facem tot ceea ce trebuie, dacă facem tot ceea ce ține de noi, atunci e efectiv în controlul nostru. Și cumva am vrea să fim în locul lui Dumnezeu, să fim stăpânii vieții noastre. Nu știu dacă ați experimentat vreodată sau fie voi, fie cineva drag care a experimentat asta, un diagnostic nedorit. Simți cum se prăbușește lumea și simți că pierzi controlul asupra vieții. Dar, de fapt, nu pierzi atunci controlul asupra vieții, ci mai degrabă în acel moment se sparge o bulă de iluzie. Pentru că niciodată n-am fost în controlul vieții. Niciodată n-am fost stăpâni pe epidemia asta, cu toate măsurile care sunt importante de luat și noi ne luăm toate măsurile de precauție, da? Cu toate astea, virusul este invizibil. Nu-l poți controla în cele din urmă. Și asta ne face să ne simțim și mai vulnerabili. Ne dăm seama câte puțin că nu suntem în controlul situației. Nu știu dacă ați văzut un meme pe Facebook, m-a amuzat tare mult, cu o fată care e întrebată de altcineva cât te-ai spălat pe mâini și ea zice 19 secunde. La care primește răspuns, ne-ai nenorocit, Ceraselo. Ok, dacă faci, sigur, trebuie să ne spălăm, trebuie să avem grijă, dar cu toate astea, s-ar putea ca să îți iei toate măsurile de precauție și să fii printre acei puțini care contactează virusul. Ca idee, da? Nu ai mijloace serioase de protecție. Și perioada asta e bună să ne ajute să realizăm că nu controlăm viața. Și Iisus ne spune să nu ne îngrijorăm, folosește două elemente, hrana și îmbrăcămintea, cele mai de bază, sunt reprezentative. Ar fi putut vorbi de sănătate, de, loc de muncă, de tratamente, dar folosește două lucruri absolut indispensabile pentru
susținerea vieții. Și ceea ce el ne dă de înțeles e că în cele din urmă nu mâncarea și nu îmbrăcămintea îți susțin viața. Ele sunt doar mijloace de ordin secundar. Dar nu ele în sine îți susțin viața. Viața e mai mult decât mâncarea și decât îmbrăcămintea. Și prin urmare n-are rost să te îngrijorezi. Da? Dar tocmai asta e problema noastră, că noi avem impresia că, bun, dacă avem mâncare și dacă avem îmbrăcăminte și dacă avem elementele astea indispensabile, cu siguranță ne vom susține viața. Ați văzut ce se întâmplă în ultima vreme prin magazine. Da? Oamenii sunt disperați și au fost disperați, nu toți, dar o bună parte au început să-și facă provizii. De ce? Pentru că privesc la mâncare, deși n-am fi zis asta în urmă cu 2-3 luni, ca fiind, băi, dacă am acolo câteva pachete în plus, o să supraviețuiesc. Da? N-am fi zis acum 2 luni că se poate întâmpla așa ceva, să devină așa de vital în mintea, în preocuparea noastră, în tânjirea noastră. Și cu toate astea, când simțim pericolul, trebuie să punem pe ceva mâna, să ne asigurăm cumva că suntem în control. Și în Matei, Iisus spune că, în general, oamenii care l-au dat la o parte pe Dumnezeu din minte și care înțeleg universul ca fiind un sistem închis și care nu mai au niciun alt punct de sprijin decât ceea ce văd, lucrurile pe care le văd devin cumva Dumnezeul lor. Da? Și asta se întâmplă și cu la noi. Noi trebuie să ne punem încrederea în ceva. Nu putem să nu ne punem încrederea în nimic. Da? Faptul că nu ne punem încrederea în Dumnezeu, că îl scoatem din ecuație, că spunem, măi, eu știu, Dumnezeu nu e necesar să existe, asta nu înseamnă că altceva nu-i va lua locul. Și lucrurile pe care le vedem, ajungem să ne punem încrederea. Îl înlocuim, de fapt, pe Dumnezeu. Asta se întâmplă în societate, în general. Și Iisus ne spune ceea ce se întâmplă, da? Dar totodată ne oferă și o soluție. Și soluția are de a face cu gândirea noastră și cu inima noastră. Bun, el identifică faptul că problema lăuntrică e că dorim să controlăm și ne punem încrederea în lucruri cum ar fi până la urmă chiar și mâncare. Da. Așadar, ceea ce ne propune Domnul aici e să renunțăm la dorința aceasta avidă după control pe care o experimentăm, la dorința de a fi în autoritate, de a ne controla viața. Și, de exemplu, nu știu, probabil că sunteți familiarizați cu reformatorul protestant din secolul XVI, Martin Luther. La un moment dat, prietenul lui bun, Philip Melanchthon, se îngrijora, da? Și se frământa pentru diverse lucruri. Și Martin Luther îi spune o chestie interesantă. Îi spune, fie ca Philip să înceteze să mai conducă lumea.
fie ca Filip să înceteze să mai conducă lumea. Luther a văzut că în spatele îngrijorării e dorința asta teribilă de a conduce lumea, cel puțin lumea ta, a te asigura că totul e sub control. Și Iisus ne propune să renunțăm la controlul asupra vieții, dar nu este deloc simplu de făcut asta, pentru că e însăși existența noastră. Însăși simțim că ne pierdem viața dacă facem asta, nu? Și El ne propune să ne schimbăm gândirea și ne atrage, ne provoacă să gândim. Ne dă niște exemple din natură, din realitate, ne ajută să înțelegem cum funcționează realitatea și ne face să ne gândim. Și asta e important. În general, creștinismul nu rezolvă problemele prin a spune nu te gândi, nu raționa. Mai bine nu te gândești la asta. Dacă vrei să nu te îngrijorezi, gândește și tu la lucruri frumoase, la o gândire pozitivă. Evită. E bine, Iisus nu face lucrul ăsta, ci ne ajută să înțelegem realitatea. Ne ajută să înțelegem realitatea și ne cheamă la reflexie, la meditație. Uitați-vă sau luați în considerare păsările cerului. Uitați-vă la câinii de pe câmp. Da? Luați în considerare ce se întâmplă în jur. Da? Și da, e important să înțelegem că El nu împiedică gândirea din punctul acesta de vedere și nu ne oferă argumente iraționale. Credința nu funcționează așa. Dimpotrivă, credința are de-a face cu felul în care funcționează realitatea în contextul creației lui Dumnezeu. Și ceea ce El ne învață ca să ne schimbăm gândirea e să ne spună despre providența lui Dumnezeu. Providența e un concept care arată că Dumnezeu nu este doar, dacă El a creat Universul, dacă Dumnezeu într-adevăr a creat Universul la început, El nu l-a creat ca pe un ceas și pentru ca să-i tragă cheița și să-i dea drumul să funcționeze potrivit cu legile naturale de unul singur, într-un sistem închis, fără intervenții. Dimpotrivă, El spune nu. Dumnezeu este profund implicat în ceea ce se întâmplă. Chiar dacă nu-L vedem, este profund implicat pentru că El susține toate lucrurile. Și Iisus menționează aici că păsările cerului sunt hrănite de Dumnezeu. Că Dumnezeu are o grijă față de tot ceea ce a creat, o susținere continuă. Și în alte texte, el le spune ucenicilor că inclusiv firele de păr din cap le sunt numărate. Dumnezeu nu este un Dumnezeu distant, ci este un Dumnezeu și de aproape, care e preocupat de ce se întâmplă cu viața noastră. Deși nouă adesea ni se pare că ne-a abandonat, că nu-L simțim. Și sunt două aspecte. Odată că Dumnezeu e suveran peste creația Lui, nu doar în sens general, ci în mod detaliat, dar mai apoi că Dumnezeu ne iubește. Și El ne spune aici că, iată că Tatăl vostru cel ceresc le hrănește. El, bineînțeles, i-a adresat ucenicilor. Dumnezeu văzut ca Tată. E o altă imagine decât doar Dumnezeu văzut ca creator distant. Dumnezeu văzut ca Tată, care îngrijește de nevoile de bază. Este o cu tot o altă perspectivă și asta arată iubirea, dragostea lui Dumnezeu.
pe mine nu m-ar ajuta foarte mult să știu că Dumnezeu e suveran dacă nu aș ști în același timp și că Dumnezeu mă iubește. Mă iubește în mod personal. Și întrebarea până la urmă e, bun, dar cum pot să știu că Dumnezeu veghează în felul acesta, manifestă acea grijă și mă iubește în mod personal? Cum pot să știu? În timp ce se întâmplă atât de multe lucruri, de ce să aibă Dumnezeu atenția asta asupra mea? Că parcă suntem luați la grămadă. Ei bine, ceea ce Iisus în Evanghelii îi ajută pe ucenici să înțeleagă este că pot cunoaște dragostea lui Dumnezeu ca Tată în momentul în care ajung să cunoască faptul că Iisus, Fiul lui Dumnezeu, este de fapt Fiul lui Dumnezeu. Iisus din Nazaret este Fiul lui Dumnezeu. Când Dumnezeu nu mai este distant, ci este Cel care s-a întrupat în lumea asta, care a trăit într-un mod dependent, deși altădată avea autoritate în calitate de Fiul al lui Dumnezeu. S-a dezbrăcat de prerogativele lui și s-a smerit. Asta este doctrina întrupării în creștinism. Și Fiul lui Dumnezeu a devenit om, supus durerii, supus circumstanțelor în care se găsea. A devenit fragil. Și nu numai că a devenit fragil, dar s-a dezbrăcat de autoritatea lui în așa măsură încât de dragul nostru a urmat crucea. Și motivul pentru care Hristos a mers la cruce e tocmai ca să rezolve o problemă esențială, ce se întâmplă cu inima noastră. Spuneam de faptul că inima noastră se îngrijorează și că îi este teamă. Dar problema mai adâncă a temerii noastre și a faptului că nu suntem în control e că l-am desconsiderat pe Dumnezeu ca rege, ca autoritate. L-am dat la o parte. Asta e valabil pentru noi toți, fie că suntem creștini sau nu. Asta am făcut. Și în momentul în care l-am dat pe Creatorul nostru la o parte și autoritatea Lui, ceva s-a întâmplat și cu noi, și cu teama noastră, și cu creația întreagă. Și, de exemplu, Adam și Eva în Geneza ni se relatează că au experimentat teamă, rușine, vinovăție, s-au ascuns, toate din cauza răzvrătirilor. Și, sigur, de atunci, începând, noi încercăm să acoperim teama asta, să căutăm mai multă putere. De obicei, oamenii care caută cea mai mare putere sau să aviz după putere sunt oamenii cei mai fricoși, într-un fel, cei mai nesiguri. De asta există tânjirea asta de a ne asigura că nu se va întâmpla nimic. La fel, cu teama, cu îngrijorarea. E profundă, încercăm să controlăm, dar pe măsură ce controlăm, ne descoperim nesiguranța și îngrijorarea tot mai mare. Și problema lăuntrică este în cele din urmă păcatul nostru. Și Fiul lui Dumnezeu a venit și a urmat crucea tocmai ca să rezolve problema mai adâncă din spatele temerii noastre. Și a murit în locul nostru, înlocuindu-ne, suportând consecințele pe care noi trebuia să le purtăm. Și a înviat a treia zi. Și creștinismul își găsește siguranța
Nu în faptul că, eu știu, nu ni se va întâmpla nimic rău în perioada următoare, că noi avem un fel de imunitate specială. Nu, nu. Ci creștinismul ne oferă, prin credința în Iisus Hristos, o încredere care trece dincolo de viața aceasta. Și, prin urmare, pentru că suntem împăcați cu Dumnezeu și că Dumnezeu ne este Tată, teama este risipită. Nu-și mai găsește rădăcina, motivul, pentru că Dumnezeu e pentru noi și nu împotriva noastră. Și, așadar, anxietatea e pentru că vrem să controlăm, să fim capitanii vieții noastre, dar nu putem să o facem. Pe măsură ce controlăm mai mult, ne îngrijorăm mai mult. Și motivul pentru care vrem să controlăm e că există o insecuritate profundă din cauza că l-am dat la o parte pe Dumnezeu. Iisus Hristos este Cel care remediază problema sau, în termenii Bibliei, ne răscumpără, plătește în locul nostru, ca relația asta cu Dumnezeu să fie refăcută. Și prin credință în promisiunile Evangheliei, să experimentăm pace cu Dumnezeu și pace în diferite circunstanțe în care ne găsim. O liniște inexplicabilă. Nu pentru că, încă o dată, avem vreo imunitate specială aici, ci pentru că însuși Dumnezeu e profund implicat în viața noastră și e înțelept și ne vrea binele și va lucra binele. Ok, cam lucrurile astea am vrut să le împărtășesc cu voi în seara asta și dacă sunt întrebări sau dacă au fost neclarități, vă rog. Mulțumim, Betuel. În prima fază o să luăm dacă sunt întrebări acum live și apoi voi avea vreo 2 întrebări primite prin SMS. Eu aș vrea să pun o întrebare. M-am gândit în perioada asta la episodul cu potolirea furtunii și am văzut că acolo Iisus asociază teama ucenicilor cu o credință mică. Le spune: de ce vă temeți, puțin credincioșilor? Sau unde vă e credința, în altă evanghelie? Cum să ne crească credința în perioada asta? Pentru că se pare că ăsta e antidotul pentru teamă, pentru îngrijorare, pentru anxietate. Cum să ne crească încrederea în Dumnezeu? În general și acum în perioada asta în special. Ok. Cred că credința nu crește atunci când ne uităm la credință și încercăm să o facem să crească. Nu e un fel de credință, nu este un fel de gândire pozitivă, ci credința e mai degrabă un reflex al cunoașterii lui Dumnezeu și al cunoașterii promisiunilor Lui și a cunoașterii Evangheliei. Cu alte cuvinte, credința e o reacție pe măsură ce ajungem să cunoaștem cine este Dumnezeu și care e caracterul Lui și ce anume a realizat El în Hristos. Uneori ne-am dorit să avem așa pași. Ok, ce fac în situația respectivă? De obicei, în societatea, sau cel puțin unii, ne oferă tehnici
de relaxare, tehnici de atunci când te panichezi, da? Fă anumite lucruri, gândește-te ca să te liniștești și să poți trece cu bine. Credința, în schimb, e reflexul acesta pe care îl avem atunci când ajungem să cunoaștem mai multe despre Dumnezeu și nu ca un concept prăfuit, ci mai degrabă ca o realitate imediată. De fapt, asta spune Iisus. După ce ne cere să nu ne îngrijorăm, că degeaba ne îngrijorăm, El ne ajută să înțelegem cine este Dumnezeu. Că este un Dumnezeu de aproape, un Dumnezeu suveran, un Dumnezeu care se îngrijește chiar și de lucrurile nesemnificative, nevaloroase. Lucrurile care, apropo, dacă vă uitați puțin în text, ni se spune că păsările nici nu seamănă, nici nu seceră. Da? Câinii nici nu ostenesc, nici nu torc. Dumnezeu se îngrijește de creația Lui, nu pe baza performanței, ci din generozitate, din harul Lui. Și o mare teamă, chiar și în relația cu Dumnezeu, este, bun, se întâmplă ceea ce se întâmplă din cauza că n-am reușit eu să performez, să fiu ceea ce trebuie, să mă înscriu în anumite standarde, să reușesc să-L impresionez pe Dumnezeu. Și de fapt, Iisus ne spune, nu așa funcționează Dumnezeu, dacă e să zicem așa. Nu așa lucrează El. El e un Dumnezeu generos, care îi susține pe cei care își găsesc refugiu în El, care se odihnesc în El. Nu pentru că ei sau noi am fi grozavi făcând asta, ci tocmai pentru că Dumnezeu e grozav și e generos. Și garanția pentru că Dumnezeu va face asta se găsește în crucea lui Hristos. Pavel zice altundeva, dacă Dumnezeu nu l-a cruțat pe Fiul lui, ci l-a dat pentru noi toți, cum nu ne va da împreună cu El toate lucrurile? Și credința se întărește nu când privim la credință, ci mai degrabă când privim la Hristos și la promisiunile Lui. Mulțumesc frumos! Cu drag! Aș vrea să citesc o întrebare pe care am primit-o pe SMS. Și dacă anxietatea provine de la nesiguranța mântuirii, ce putem face în privința aceasta? Poți să repeți puțin întrebarea? Și dacă anxietatea provine de la nesiguranța mântuirii, ce putem face în privința aceasta? Același lucru pe care l-am spus adineauri. Dacă anxietatea, aș vrea să înțeleg puțin întrebarea. Dacă eu experimentez anxietate acum pentru că nu sunt sigur că Dumnezeu mi este tată. Da? Cam asta ar fi. Uh-huh. Pentru că a fi mântuit, da, înseamnă să ai siguranța că Dumnezeu ți este tată, că ai fost înfiat în familia lui Dumnezeu. Același lucru. Adică trebuie să realizezi că motivul temerii se găsește în necredință. În faptul că, deși Dumnezeu mi-a oferit cu generozitate chemarea aceasta de a mă întoarce la El, de a mă încrede în El, prin Iisus Hristos, eu totuși nu o fac. Sau dacă o fac, poate că merg la biserică sau, eu știu, fac anumite lucruri, dar nu mă încred în mod special în faptul că Dumnezeu mă acceptă nu pe baza performanțelor sau pe baza faptelor mele,
sau pe baza realizărilor mele, ci pe baza generozității și a promisiunii sale. Chiar și creștinii se luptă cu nesiguranța asta a mântuirii pentru că ei tind să se relaționeze la Dumnezeu ca și angajați, nu în calitate de copii. Și dacă au o zi în care au reușit să fie mai buni și să facă ceea ce trebuie, sunt mai liniștiți. Dacă nu, se tem. Și în contextul ăsta al epidemiei, probabil că iau în calcul și pedeapsa lui Dumnezeu sau teama asta că nu am reușit suficient, acum Dumnezeu mă va pedepsi. Evanghelia e tocmai asta, că în Iisus Hristos nu mai există condamnare, nu mai există judecată și că cei ce cred și îmbrățișează promisiunile făcute și își găsesc siguranța și liniștea în Hristos, pot să experimenteze liniștea. Dar încă o dată, ceea ce am spus nu e ca un întrerupător, e pe măsură ce credem, efectiv, pe măsură ce ne uităm la promisiunile Evangheliei. Mhm. Încă o întrebare. În 1 Tesaloniceni, capitolul 5, se spune așa: bucurați-vă întotdeauna, rugați-vă neîncetat, fiți recunoscători în toate, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus cu privire la voi. Păcătuiește cel credincios atunci când nu ascultă de această poruncă de a se bucura și de a fi mulțumitor? Cum ai defini această bucurie? În lumina la ce am discutat, legat de îngrijorare, bucuria despre care vorbește acolo Apostolul Pavel este o bucurie care nu vine din circumstanțe, ci vine o bucurie din relația lui cu Dumnezeu și care nu poate fi afectată în mod profund de circumstanțe. Acum, nu înseamnă că un creștin nu experimentează frică și chiar îngrijorare și nu păcătuiește, dar motivul pentru care o face e că a uitat cine este Dumnezeu. Începe să își interpreteze viața în lumina a ceea ce vede, în lumina realizărilor lui și nu în lumina a ceea ce ne spune Dumnezeu în cuvânt. Dar bucuria e posibilă pentru creștini chiar și în circumstanțe nefaste. Pentru că ea, în mod special, provine din încrederea aceasta pe care o avem în Hristos. Prin credință avem parte de Duhul lui Dumnezeu în noi, nu suntem singuri. Și pe măsură ce privim la Hristos și căutăm fața Lui, chiar venind cu îngrijorările noastre, vorbind cu Dumnezeu în rugăciune, putem cunoaște eliberare și bucurie și mulțumire. Da, sper că am reușit să răspund. Încă o întrebare. Cum facem legătura între credința în Dumnezeu și faptul că realitatea te împinge să acționezi, nu doar să credem, să gândim? Pot să mai repeți? Am înțeles întrebarea, dar aș vrea să fiu specific. Okay. Cum facem legătura între credința în Dumnezeu și faptul că realitatea te împinge să acționezi, nu doar să credem, să gândim? Da, credința te împinge la acțiune. Nu doar realitatea, credința. Interesant, nu știu dacă ați văzut postarea lui Lucian Mândruță de ceva timp, în care el era foarte necăjit pe oamenii religioși că se roagă
Și el spunea că, ok, ar trebui să... Da, oamenii din trecut când s-au oprit din a se ruga, când au dat deoparte rugăciunea, au început să acționeze și au realizat vaccinul. Și îl dă exemplu pe Luis Pasteur. Și el spunea că, bun, dacă te rogi înseamnă că nu acționezi, înseamnă că ești nefolositor, mai degrabă împiedici, ești o piedică în calea progresului științific și așa mai departe. Și cred că știți perspectiva. Dar interesant este că Pasteur era unul dintre cei mai ancorați creștini. Da? Și el spunea că cine cunoaște puțin din știință nu crede în Dumnezeu, dar cine cunoaște tot mai mult din știință nu poate să nu creadă în Dumnezeu. Sigur, asta e ce spunea el. Ideea e următoarea, că tocmai credința în Dumnezeu și credința că realitatea asta este creată de Dumnezeu îl determină să o cunoască, să caute soluții. Doar paranteză, în concepția grecească antică, materia era rea, era considerată rea, doar sufletul era nobil, socotit nobil. Și în general grecii aveau un dispreț față de materie în general. Și pe fondul ăsta, știința nu ar fi putut crește. Da? Mai degrabă, credința creștină a favorizat o perspectivă diferită, da? Că materia este bună, este creată de Dumnezeu, nu materia în sine este rea, și asta a favorizat știința. Așadar, sunt oameni care, tocmai pentru că au crezut, au acționat și au început să cerceteze și să cunoască. Deci, acum, în dreptul nostru, mai personal, faptul că mă încred în Dumnezeu nu înseamnă că nu voi respecta regulile, că nu voi fi responsabil. Dimpotrivă. Dar încrederea mea finală nu este în respectarea acestor reguli, ci în Dumnezeu. Deci vorbim de unde îmi pun încrederea supremă. Da? Pot să fac lucruri foarte bine pentru că știu că este înțelept și cu toate astea să am încredere deplină în Dumnezeu. Psalmiștii ne oferă răspuns. Unul din ei spune așa: calul este pregătit pentru ziua bătăliei, dar biruința este a Domnului. Adică, deși el se încredea în faptul că biruința vine de la Domnul, nu însemna că nu își pregătește calul de bătălie. Da? E vorba de unde mi-așez încrederea. Cine-i Dumnezeul meu funcțional? Da? Trebuie să ne îngrijim de mâncare și de îmbrăcăminte. Da? Iisus vorbește aici în textul ăsta de mâncare și îmbrăcăminte. Trebuie să merg la muncă. E responsabilitatea mea să muncesc și să port de grijă familiei. Dar e cu totul diferit asta de perspectiva că mâncarea și îmbrăcămintea îmi susține existența vieții. Da, mulțumim, Betuel. Dacă mai sunt alte întrebări care pot fi adresate acum live, acesta este momentul. Aș avea o întrebare. În Matei 6, capitolul 34, care este semnificația a ceea ce spune Domnul Iisus, căci ziua de mâine se va îngrijora de ea însăși?
Nu vă îngrijorați deci de ziua de mâine, că ziua de mâine se va îngrijora de ea însă și este de ajuns zilei necazul ei. Cred că aici ceea ce suntem învățați e să luăm fiecare zi pe rând și că noi nu am fost creați să ne facem provizii pe nu știu câte luni înainte, ci mai degrabă să depindem de Dumnezeu în fiecare zi. O mare parte din îngrijorarea și anxietatea pe care le experimentăm este că proiectăm cu privire la viitor, cum ne vom descurca peste 3 luni, peste 4 luni, peste un an. Și noi nu suportăm greutatea zilelor care urmează. Nu am fost creați să funcționăm în felul ăsta. Și Iisus zice, ok, există o cantitate de necaz în fiecare zi, da? Și eu sunt prezent cu tine. Ia fiecare zi pe rând. Da? Pas cu pas, da? Dacă avem perspectiva aceasta, ok, hai să vedem astăzi. Da, Dumnezeu ne va purta de grijă astăzi, trebuie să ne facem responsabilitățile, dar în niciun caz nu e treaba mea să știu ce resurse voi avea peste 3 luni. Nu pot să știu acum. E în zadar să mă gândesc oare ce resurse, mai ales acum cu, vom mai avea un loc de muncă? Vom vedea. Adică, cred că e inutil să proiectăm tot fel de lucruri ca și când le putem realiza. Dimpotrivă. Un exemplu e cel din pustie, din Exod, când evreii care călătoreau în pustie spre Canaan aveau parte de mană în fiecare dimineață. Da. Era o modalitate prin care Dumnezeu învăța că ei trebuie să fie dependenți în fiecare zi, nu doar o dată, la eveniment, și după aceea să-ți procuri pentru nu știu cât timp înainte ca să stai liniștit. Nu așa funcționează liniștea. Și chiar dacă ți-ai aduna, chiar în pasajul de mai de sus, în versetul 19, spune: nu vă adunați comori pe pământ unde le distrug molile și rugina și unde le dezgroapă și le fură hoții. Adică și dacă ai avea resurse pe viitor, îngrijorarea tot nu ar fi rezolvată, că te gândești, păi dacă cineva mi-o va fura, dacă, eu știu, o voi pierde cumva, adică îngrijorarea nu se rezolvă așa, ci îngrijorarea se rezolvă în relația cu Dumnezeu. Mulțumesc! Cu drag. Și Betuel, aș avea o ultimă întrebare. Cred că este un pic pe lângă subiect, dar vom încerca să trecem prin el. În Proverbe, capitolul 1, de la versetul 24 la 28, spune așa: dar pentru că mă respingeți când vă chem, iar când îmi întind mâna, nimeni nu ia seama, pentru că ignorați toate sfaturile mele și nu acceptați mustrarea mea, de aceea și eu voi râde de nenorocirea voastră, îmi voi bate joc de voi când groaza vă va ajunge, când groaza voastră va veni ca o distrugere și nenorocirea voastră va veni ca o vijelie, când necazul și suferința vor veni peste voi. Atunci mă vor chema, dar nu voi răspunde, mă vor căuta, dar nu mă vor găsi. Cum ar trebui să privesc aceste versete în perioada aceasta? Cartea Proverbe are un caracter general. Toate proverbele din Biblie, dar nu numai din Biblie, ci și proverbele pe care le folosim în cultura noastră, tind să descrie realitatea în termeni generali. Dar nu sunt promisiuni absolute. De exemplu, hai să ne gândim la un proverb oarecare. Cine sapă groapa altuia, cade el în ea.
e un mod de a descrie realitatea, că atunci când cauți să faci rău cuiva, în cele din urmă răul acela te va ajunge mai devreme sau mai târziu. E un mod general de a descrie realitatea. Dar s-ar putea să existe și excepții. Adică s-ar putea ca unii aici pe pământ să scape, să facă rău la alții și să le meargă bine. Da? La fel, ceea ce ai citit din Proverbe este o realitate. De exemplu, există un timp în care poți să-L chemi pe Dumnezeu. Și la un moment dat s-ar putea să fie prea târziu. Da? Adică ai anumite oportunități de-a lungul vieții de care ar trebui să profiți. Dar la un moment dat s-ar putea să fie prea târziu. E o descriere generală. Asta nu înseamnă că Dumnezeu nu este plin de milă și de har și că, de exemplu, chiar și un om foarte păcătos sau foarte nenorocit, care n-a ascultat toată viața, în cele din urmă strigă către Dumnezeu. Dumnezeu este plin de har și liber în a-și arăta generozitatea și în a mântui. Da? Avem cazul din Scriptură cu tâlharul de pe cruce. Dar asta nu înseamnă că nu ar trebui să profităm de oportunități cât mai repede posibil. Da. Așadar, da, poate că te gândești că a venit pandemia aceasta pentru că da, n-am făcut ceea ce trebuie cândva. E posibil, dar asta nu înseamnă că acum, dacă strigăm către Domnul, El să nu răspundă. Dimpotrivă, eu am mare încredere că Dumnezeu este generos să răspundă. Mulțumim mult, Betuel, și pentru partea de prelegere și pentru răspunsurile la întrebări. În final vă las invitația de a fi împreună cu noi și marți. De această dată vom discuta despre suferință împreună cu Luci. Din nou, la ora 19 vom fi tot aici pe Zoom și dacă vreți să aflați mai multe detalii, pe pagina de Facebook a OSCEP va fi și un eveniment. Mulțumim mult că ați fost împreună cu noi și sperăm ca tot ceea ce a fost în această seară să fi fost de folos pentru voi. Să aveți o seară ușoară la toată lumea. Mulțumesc la fel. Mulțumim! Seară bună aveți. Mulțumim! Mulțumim! E același link valabil pentru săptămâna viitoare, linkul acesta. Even the sparrow has a place to lay its head. So why would I let worry steal my breath? Even the roses you have clothed in brilliant red. Still I'm the one you love more than this.